Accident de circulație seara trecută pe drumul județean 546 în localitatea Curtișoara. Un bărbat din Slatina a pierdut controlul volanului și a intrat cu autoturismul într-un cap de pod de pe marginea drumului. La fața locului au ajuns ambulanța și polițiștii biroului rutier Slatina. Din primele verificări, polițiștii au stabilit faptul că un bărbat, în vârstă de 40 de ani din municipiul Slatina, județul Olt, în timp ce conducea un autoturism pe drumul județean 546 în comuna Curtișoara, din cauze ce urmează a fi stabilite în cursul cercetărilor, ar fi pierdut controlul volanului și ar fi intrat în coliziune cu un cap de pod. În urma accidentului, șoferul a necesitat îngrijiri medicale, fiind transportat la Spitalul Județean de Urgență Slatina. Este în afara oricărui pericol, spun cadrele medicale. Polițiștii l-au testat cu aparatul etilotest, rezultatul fiind negativ. Întrucât viteza este una dintre cauzele generatoare de accidente rutiere în județul Olt, recomandăm conducătorilor auto să adapteze viteza la condițiile de drum, în special în condiții de carosabil umed. Continuă cercetările privind stabilirea împrejurărilor în care s-a produs evenimentul, fiind întocmit un dosar penal pentru vătămare corporală din culpă.